Proiectul eparhial social-filantropic Ghiozdanul meu, inițiat în Arhiepiscopia Argeșului și Muscelului la începutul acestui an școlar, a continuat astăzi și în zona de sud a județului Argeș. Peste 150 de elevi din comunele Popești și Râca, aflate în circumscripția protopopiatului Costești, au primit ghiozdane și rechizite școlare necesare pentru procesul educativ. Evenimentul s-a desfășurat în prezența părintelui consilier Andrei Diaconescu, ca reprezentant al sectorului social-filantropic și de misiune al eparhiei, cu sprijinul preoților din parohiile protopopiatului Costești. Acest proiect, Ghiozdanul meu, ajunge aici la granița Arhiepiscopiei Argeșului, în comunele Popești și Râca, unde un număr de aproape 150 de copii beneficiază de daruri din partea sectorului nostru. Darurile sunt oferite prin efortul comun al Arhiepiscopiei împreună cu preoții slujitori din protoieria Costești și am văzut mare bucurie. De aceea suntem cu toții într-un zâmbet, suntem cu toții într-o bucurie continuă, pentru că copiii încă de la clasa 0 până la clasa 8, toți cei care au fost astăzi prezenți la școală, au primit acest dar din partea noastră, dar pe care ei l-au primit și au conștientizat fapta bună oferită de biserică și au mai conștientizat faptul că niciodată, indiferent de situația în care vor fi, nu vor fi abandonați. I-am îndemnat pe toți să fie prezenți la școală, să fie prezenți în biserică, să fie prezenți la activitățile cu tineretul, cu copiii și tineretul pe care biserica le desfășoară și să fie în continuare aproape, să graviteze cu toții în jurul Mântuitorului Iisus Hristos. Anul acesta a fost rânduit să ajungem în această zonă, o zonă mai defavorizată a protoierii Costești, în comunele Râca și Popești, acolo unde peste 150 de copii au primit ghiozdane și rechizite, ce le vor fi de folos în acest an școlar. Sper ca Bunul Dumnezeu să răsplătească și să întărească preoții din cadrul protoierii Costești care au făcut posibil această acțiune prin dăruirea lor și la anul să putem să oferim, poate în alte zone din cadrul protoieriei, aceste daruri pe care copiii le-au primit cu bucurie și sper să le fie de folos în acest an școlar care abia a început și să le aducă daruri atât la învățătură cât și în viața de zi cu zi. Acțiunea și gestul dumneavoastră este binevenit în școala noastră. Avem nevoie de rechizite și ghiozdănașe pentru copii și mulțumim pe această cale Episcopiei Argeșului și Muscelului, înalt preasfințitului Calinic și nu în ultimul rând protoieriei Costești, care a ajutat să strângă aceste fonduri cu ajutorul părinților parohi și să ne facă această mare, mare bucurie. Eu sunt convinsă că toți copiii s-au bucurat din suflet, chiar dacă pe fețele unora s-a văzut mai puțin acest sentiment. Suntem o școală cu puțini copii, avem numai 98 de elevi și din ce în ce mai multe efectivele încep să scadă. Copiii s-au bucurat de toate darurile primite și au promis că vor încerca să obțină rezultate foarte bune la învățătură în acest an școlar. Ne bucurăm foarte mult pentru cadourile dumneavoastră. Sunteți niște oameni foarte buni. Mulțumim frumos! Promitem să fim demni de ceea ce am primit și să credem din ce în ce mai mult în Dumnezeu, pentru că El ne ajută să trecem peste orice obstacol și să mergem foarte cu fruntea sus și să ascultăm de părinții noștri și să avem încredere în profesorii care ne predau aici pentru a ajunge niște oameni buni în viață. În zilele următoare, caravana socială Ghiozdanul meu va ajunge și în alte localități ale județului Argeș, scopul fiind acela de a se diminua abandonul școlar și de a se ușura situația financiară a familiilor defavorizate din cuprinsul eparhiei. La finalul acestei acțiuni, peste 2000 de elevi vor deveni beneficiarii acestor daruri oferite de parohiile argeșene.